Ionuț Decebal-Bilan a ajuns în Statele Unite pe 1 iulie cu un contract de 3 luni. Urma să lucreze într-o fabrică de ciocolată din Pennsylvania. I never heard about Hershey before. So I search on internet and I find Hershey is one of the biggest companies in America and I say, wow, I'm so lucky. După 6 săptămâni, Ionuț a intrat în grevă alături de ceilalți 400 de studenți veniți din toată lumea, deoarece se considerau exploatați. Hi, my name is John. Hello, my name is Peter. We were promised a cultural exchange. We pay thousands of dollars to learn about American culture. We learned about corporate greed. We found ourselves working in a Hershey's factory in Pennsylvania. Our conditions were horrible. We became captive workers for Hershey's. To maximize their profits, they decided to turn 400 union jobs into sub-minimum wage jobs. Condițiile de muncă erau foarte grele. De exemplu, ridicam cutii 8 ore pe zi. Ca un exemplu, am ridicat aproape 12 tone într-o singură zi. Și plus că ne luau foarte mulți bani direct din salariu și după o lună întreagă de muncă am câștigat $430 în care trebuia să mănânc și să plătesc alte cheltuieli. Pe chirie, studenții străini plăteau mai mult de dublu față de colegii americani, iar pentru munca prestată primeau doar $8 pe oră, în timp ce comisionul firmei care le-a găsit contractul era de $4 pentru fiecare oră muncită de fiecare student. La un calcul simplu, într-o singură zi, intermediarii câștigau doar de la fabrica din Pennsylvania $12.800. Reprezentanții fabricii nu numai că nu le-au ascultat doleanțele, dar i-au și amenințat. Will be terminated from the job. If you're terminated, you know, there's bigger repercussions. A fost prima grevă din istoria de 50 de ani a programului Work and Travel, iar Ionuț Decebal-Bilan a fost liderul protestatarilor. M-am implicat pentru că am crezut că aceasta este șansa ca să îndrept lucrurile și drept dovadă la acea fabrică nu vor mai veni studenți. Noi am încercat să-i contactăm prin diferite petiții care le-am completat, în care le-am explicat care sunt condițiile, ceea ce dorim noi. Cererile noastre erau ne vrem bani înapoi pentru că am plătit și nu am găsit ceea ce speram. Ca în acea fabrică să nu mai lucreze studenți, ceea ce s-a întâmplat. Tinerii au protestat 3 zile în stradă în fața fabricii. Li s-au alăturat și liderii unor importante sindicate americane. The effort to bring Hershey's to justice has officially begun today. American workers are not going to stand for it. We're going to stand with you and fight with you to the bitter end. This has to stop. Pentru că au încălcat o proprietate privată ca să-i susțină pe greviști, 3 lideri sindicali au fost arestați. Foarte mulți dintre ei care au înțeles problema noastră și care au văzut cazul nostru, ne-au dat dreptate, ne-au sprijinit, au ieșit în stradă cu noi, pentru că nu este normal ca niște studenți foarte buni, pentru că ca să ajungi în America trebuie să fii un student cât de cât bun, să vină să fie exploatat în acest fel într-o fabrică în care pot lucra americani, de ce nu? Cu veleități de adevărat lider, Ionuț a fost invitat să vorbească despre problemele studenților din programul Work and Travel la diverse conferințe. Hello everyone. My name is John and I came here from Romania. I came here from Romania with a G1 visa. Me and other 400 students, we came here for cultural exchange program. But when we came here, we become captive workers in a factory. So, now we are united, we are organized, and we want to fight against this company. We plan in making history for ourselves and for the local workers for here. Tânărul din România a dus doleanțele studenților la Washington și New York, iar pe 1 septembrie a fost invitat la emisiunea Democracy Now!, care a prezentat pe larg cazul lor și cele 4 anchete lansate de autoritățile americane. Could you talk about how you decided to
engage in this work action at Hershey. Before I came here, I saw America like a good opportunity to meet Americans, to travel. How old are you? 22 years old. Oh. Joe, you were one of the key organizers of the action. You're demanding that these, something like 400 jobs be given to local workers at a living wage? Yeah, exactly. Our first demand is we want to get our money back, of course. And what has Hershey said about that? They don't say anything until now. Ionuț s-a implicat așa de mult pentru că a vrut ca nimeni să nu mai treacă prin coșmarul lor. O experiență din care au învățat că America nu mai este de mult un Eldorado, ba chiar poate să fie o afacere păguboasă. Am plătit $3.500 în total, tot cu toate cheltuielile incluse. Bani pe care ți-ai recuperat în vreun fel? Nu am recuperat nici măcar jumătate din acești bani. Și pentru că unui protestatar îi stă bine doar în mijlocul protestelor, Ionuț s-a trezit implicat și în mișcarea Occupy Wall Street. Huge collateral damage all throughout the country, all across Main Street. În primele zile când am ajuns în New York, știam de această acțiune și mi-am dorit ca să cunosc persoane de acolo, să aflu mai multe despre această acțiune. Ei m-au invitat ca să spun pe scurt povestea noastră. Am spus-o, ne-au sprijinit, noi am sprijinit și pe ei, am mers de mai multe ori și cred că ceea ce fac ei este bine, pentru că consider că acțiunea lor este cumva conectată cu acțiunea noastră, pentru că în final corporațiile sunt cele care profită de oamenii simpli, cum au profitat și de noi. Make the corporations pay cuts! No way! Make the corporations pay cuts! No way! Timp de 4 săptămâni cât a stat la New York, tânărul de 22 de ani nu a asistat la scene violente, bătăi sau arestări, dar știa că au loc. În una din zile era într-o miercuri, când a avut unul dintre cele mai mari marșuri cu Occupy Wall Street, când au fost peste 10.000 de oameni, am participat la acel marș. De asemenea, după ce am plecat de la acel marș, am auzit că au fost bătuți și arestați câțiva oameni. Ionuț recunoaște că la Occupy Wall Street a trăit o adevărată experiență de viață. Personal, am avut încredere și sper că aceste acțiuni care se petrec în jurul lumii să fie scânteia unei îmbunătățiri a calității vieții, pentru că, de fapt, aceasta este lupta care o duc ei, să schimbe și diferența dintre oamenii săraci și oamenii bogați să fie mai mică, din ce în ce mai mică. Tânărul protestatar spune că și-ar dori ca și studenții din România să se implice în schimbările care au loc acum în întreaga lume și le atrage atenția că visul american este doar atât, un simplu vis.